Câștigă teren pentru Asamoah, este această minge. Asamoah pentru Mandzukic, în careu Mandzukic blochează Biabiani. Evra intră în careu, Evra pentru mingea, sare la Morata, gol! Gol Alvaro Morata cu ceva șansă. Juventus face 2-0 și în acest moment ia o opțiune serioasă pentru finală. La ce s-a jucat până acum timp de mai bine de o oră. Un joc așa de șoarecele și pisica. S-au pândit reciproc cele două echipe, dar Juventus are mai multă calitate, iar această calitate se transformă în goluri. Două la număr, ambele marcate de Morata. Ezitări mult prea mari în defensiva Inter. Iată, nu-mi dau seama de ce